pot să stau acolo jos. Acolo e frumos. Cum a fost să fiți singuri? O oră? Ne-am plimbat, ne-am uitat la rățuși. Vă descurcați în oraș? Da. Uite, aici o să am eu petrecerea de Crăciun. În hotelul ăsta din spatele vostru. La Hotel Pacific aici? Da. Da. Aici o să beau niște whisky mai cu gheață, așa. Așa. Și pe unde mergem acum, a? Și uite așa, uite aici sunt colegii lumata, nu? Da. Uite cum l-a chemat, ai văzut ce frumos? Ia. Uite cum ați luat Belboiul. Cum îmi cheamă tată? Belboi. E Barosonu. Very good. Ia să vedem colegul tău. Dacă știe meserie. Da. Continuăm aventura? Continuăm. Gata, hai. Înainte.